Atât. Atât ajunge. Dai să prind troliul și mă duc în față să vedem. Nu-i blocat fața. E date cu doiul. Nu. Pe față, e tăiat. E rupt. Nu, e tăiat în două, e secționat. Astea două. Bun, teoretic am făcut-o, da, dar nu știu cât ține. Hai! O avut tentativă, ia mai dă dură. Da, nu merge. Nu. Cumva vrea să cupleze. Nu, că nu se învârte dreaptă față. Stai un pic. Dă-mi. Nu întinde. Atât. No, ideal ar fi dacă poți să ieși în dreapta. Bun. Și ești legat, dă-i. Nu-mi dau seama că aici nu-i tensiune pe una dintre ele. Atât. Da. Aici nici într-un caz. Mă, și-or dat drumul și pe aici. Cumva dreapta și-or dat aici. N-are rost să riscăm. Nu merge în spate, să dai cu spatele. Așa, du-te, ține stânga, așa. Poți să faci dreapta, să o iei la deal, ai unde să te întorci și să vii pe ravenă. Să te duci în sus, în capăt, și pe acolo să intri. Lasă ușor, că merge. Bun. Păi să nu vin eu înaintea ta. Da, e o coborâre după al doilea copac.
înțeles că unul dintre echipaje ar fi rupt grupul spatei, am auzit acum prin pădure. Totuși, unde-s băieții noștri? Puteți să o mișcați? Poți să vii mai în față? Da, hai un pic mai în față, da, că încercăm să împingem în față. Bun, atât. Desfă. Mersi! Stai un pic. Stânga. Hai în față, hai în față. Atât. Hai mai în față. La urcare e cum dracu facem? Facem condamnatul la rin? Nu ne grăbim. Stai că pun spatele. Nu, că te basculează. Sau nu? Dar nu știu dacă iese. Mă, dacă blocam, știe să te nu stai. O să? Da. Nu, că sorga nu e și fără.
face prima dată. Aici, da? Da. De? Da. Ca prima nu-i niciuna. Ce știu că ai luat-o din gaz prima tură, că nu știam dacă avem blocați. Și atunci ai dat cu două picioare. Fac generație. Ai dat în tracție, da? Nu știu, că l-a găsit retezat. Da, ce face? Da. Și voi v-ați băgat pe scop? Sau ai băgat pe care și coborâre? Ca să coboare în drum. Păi tu o să asigurat. Păi nu, că nu am văzut. Păi și ai pus și troliu acolo, n-ai pus troliu. Tu ai ceva... Am pus și trolul tavan și ăla de. Și finish prima zi de concurs din etapa numărul 5 din Campionatul Național de Off-Road. A fost o primă zi destul de intensă. Ne-am duelat roată la roată cu ceilalți din categoria noastră destul de mult timp, când depășeam noi, când depășeau ei. Din păcate pe noi ne-a încetinit puțin mașina, o mică defecțiune a mașinii, nici măcar mașina, probabil ceva creangă a intrat și a smuls. De fapt a retezat unul dintre furtunele de vacuum de la blocanți. Iar sistemul acesta de punți de Volvo funcționează pe principiul dacă nu ai un furtun, nu ai deloc instalație de vacuum. Adică dacă ni s-a tăiat furtunul de pe față, nu am avut nici pe spate blocant. Iar fără blocant a fost un pic mai dificil, spre imposibil, să ieșim din Ravenna în care rămăsesem. Pentru că știam că n-avem cum continua traseul fără blocanți. Cred că am pierdut vreo 10-15 minute în punctul respectiv, loc în care ne-au depășit Peștean, ne-a depășit Georgica. Așteptăm postarea clasamentelor ca să ne facem o idee cât de rău sau cât de bine a mers sau cât de bine va trebui să mergem mâine ca să recuperăm timpul pierdut astăzi în pădure. Da, când îi dai din motion Da. Bună dimineața cu ziua 2 de la Corb Adventure Days. S-au postat aseară clasamentele, cumva suntem pe 2, dar lupta este destul de strânsă între locurile 2, 3 și 4. Noi zicem că Georgica s-a distanțat foarte mult, este la 24 de minute, dar s-a distanțat foarte mult de noi. El teoretic ar trebui să meargă la amenajare, dar între noi și locul 3 sunt 30 de secunde, iar între noi și locul 4 sunt 6 minute. 6 minute ar fi mult, dar naca și trompeta lui. 6 minute ar fi mult, dar cel de pe locul 4 este Claudiu Peștean, care și la Cluj a recuperat 6 minute, deci probabil îi va fi ușor și aici. Azi noapte a plouat toată noaptea, lucru care schimbă puțin situația din pădure. Ieri au fost foarte multe coborâri în cap, astăzi vor fi mai interesante acele coborâri pe ud. Oricum nu aveam noi foarte mult control pe mașină nici ieri, astăzi vom avea spre deloc. Am dat o fugă până la Dedeman să ne reparăm aripile, pentru că având în vedere că este foarte mult noroi în pădure, ne vom tencui rapid de noroi. Mergem să alimentăm și să ne pregătim pentru briefing. A plouat toată noaptea, plouă și acum încă, dar nu mai plouă atât de tare, dar încă îi dă. Se arată puțin soarele acolo undeva în spatele meu, dar nu cred că vom avea ocazia să-i vedem ochișorii cu totul. Astăzi, sinceră să fiu, cred că voi lua mașina și am descărcat de la Kiwi tracul pe care vor merge băieții și cred că mă voi aventura puțin singură să vedem ce reușesc să surprind astăzi. Din păcate, pe partea asta de organizare se stă puțin cam prost pe ceea ce înseamnă promovare media. Un avantaj la concursurile din Bulgaria când am participat, când a fost Kiwi cu Toma, era faptul că în fiecare zi primeai coordonatele în care puteai merge și să realizezi anumite imagini, știai că pe acolo trec absolut toate echipajele. Dar noi, din păcate, nu se face acest lucru, probabil și din cauza pandemiei și nu vor să se adune oameni, dar totuși, măcar pentru cei care vin și se chinuie aici și mai stau și în ploaie și în frig. Totuși nu e atât de fric ca ieri și ieri bătea vântul de numai. Hai să vedem ce reușim să facem astăzi. Tocmai am fost claxonată din spate de Dan Carp, care m-a întrebat dacă vreau o cafeluță. Divin! Ta-da! Neața! Eu, ce bine miroase a cafea la voi! Ce model avem aici? Buzle. Aici bucătăria, patul matrimonial, dușul și pe stânga toaleta. Hai să vedem ce au reușit să facă și băieții până acum. Măi, dar ce overfendere drăguțe aveți! Da, dacă... Da, e bun!
Rupe două pagini. Un copilot care își face încălzirea. Mașinile au început să se alinieze la start, așa vom face și noi fotografii și toți privitorii, după care vom pleca în traseu. Servus, Ralu! Servus! Mersi. Urmează și băieții noștri, a doua mașină la start. Și-au pierdut roata de rezervă și probabil găletușa lui Vaie. Dacă stau să mă gândesc bine, au pierdut roata de rezervă pentru că să fi umblat la trusa de scule și să nu fi prins șufa înapoi. Mă duc la start să rugăm băieții să meargă cineva să le recupereze roata, dat fiind faptul că ei au continuat cursa. Oare știu că au pierdut roata?